Bună ziua, mă numesc Ilinca Grigoraș și am un teren de vânzare situat în localitatea Vama Veche, stațiune turistică. În extravilanul localității este situat. E vorba de un teren de 5.000 de metri pătrați cu deschidere de 23 de metri. Este intabulat, are cadastru făcut, se pretează momentan pentru culturi agricole și eventual construcții într-un viitor mai îndepărtat. Acesta este terenul de care vă vorbeam mai devreme. Eu dețin 5.000 de metri pătrați aici. Stânga-dreapta sunt prieteni de-ai mei interesați și ei să vândă. Terenul se află la aproximativ 800-900 de metri față de șoseaua principală din Vama Veche, care este asfaltată. Momentan pe el se află culturi de grâu. Prețul la care doresc să-l vând este de 1 euro pe metru, adică 5.000 de euro, discutabil, serios pentru cine este interesat. Pentru mine există și posibilitatea să-l dau la schimb cu o mașină, dacă cineva dorește acest lucru. Relații despre teren sau despre eventuale lucruri legate de el vă pot da la telefonul 0722 56 8283. Mulțumesc și vă aștept!